N-ai voie să vii în Craiova să rămână, să nu mănânci mici. Zi bine, cum e? E bun. E foarte greu să găsești mâncare ca în România. Ia. Adevărăciuni. Adevărat. Gote, ăsta e vinul Ceaușescu. Vinul Lucea. Păi de ce n-ai zis Păi de-aia mi-a așa? plăcut mie. Exact. Mamă, ce bine arată cereștile Vezi? astea. Sunt din alea negre. Uite-te cât de mari sunt, nu vine să cred. Deci doamna și-a luat bere din ajutorul Cătălin. Cătălin a dat banii și-a luat bere doamna și acum... Salutare oameni buni și frumoși din Craiova! Astăzi vrem să vă ducem în locurile noastre preferate de aici din oraș, locurile în care petrecem destul de mult timp. Acum suntem în Parcul Romanescu, unul dintre cele mai frumoase și faimoase parcuri din România. Iar după ce facem o vizită aici, așa de dimineață, vrem să vă luăm cu noi în alt loc special, interesant, și o să avem și un invitat. Așa Super că... special invitatul, deci fiți alături de noi până când o să-l cunoașteți. Da, exact. Iar acum am venit să ducem cățelușa La plimbare, o plimbare care da, deja s-a au pus la umbră că e o căldură de nu se poate, cum spune și vorba celebră, căldură mare monșer. Deși suntem în timpul săptămânii, ne bucurăm să vedem că sunt destul de mulți oameni în parc și plimbarea pe aici este foarte plăcută pentru că ai multe zone umbrite pe unde poți să te adăpostești de căldură și de soare. Sunt și niște insecte foarte interesante pe care noi le mai auzeam în zonele tropicale, nu știu dacă probabil că se auzi și la sunet, că ne afectează destul de tare și nu știu de unde ori proveni, dar sunt și acestea prezente. Aoleu, Porumbei, mai au ciori. toate păsările din Da, parc. Maia e fericită să alerge pe aici și arată foarte civilizat totul, îmi place. E foarte frumos parcul acesta, iar ce ne place nouă mult e că, deși am venit de atâtea ori, de fiecare dată mai găsim ceva care să ne surprindă. Asta pentru că e foarte mare și niciodată nu poți să străbați toată suprafața. Uite ce frumoase sunt rățuștele de acolo, zici că ești în delta Dunării dacă privești doar acel cadru. Da, exact. Sunt niște rațe cu botul roșu, așa, negru, sunt multe specii acolo, niște pui, e un întreg ecosistem. Da, și ăsta e doar unul dintre lacurile de aici din parc. Alex încearcă să identifice copacul ăsta, Da, care arată incredibil, sunt niște copaci foarte bătrâni aici. da, sunt Ce spectaculoși. frumos e cadrul. Ăla sigur e un stejar acolo și are deja, cred că, multe sute de ani, însă acesta, nu știu, poate știți voi, e un copac cu scoarță așa foarte scrijelită, să spun așa, e foarte Da, dezruptă. pare că se fragmentează ușor, Da. nu? Da, și îmi scapă, nu știu exact ce e. Are foarte are multe frun- crengi da. ramificate astea. Uite, e frunza asta, o vezi? Zici că e ca de conifer, dar nu e conifer. Voiam să vă spun că acest parc e atât de faimos, nu numai în România, ci și în Europa, din mai multe motive. În primul rând că e unul dintre cele mai mari parcuri în stil romantic din Europa, are aproximativ 100 de hectare. În al doilea rând, a fost proiectat de către un arhitect francez, iar lucrarea acestuia a câștigat un premiu la Paris. Uite, ăsta e teatru de vară. Așa erau peste tot pe vremuri, știi? Erau locuri în care puteai să vii, vară, evident, și să participi la diverse evenimente. Eu țin minte când eram copil că stăteai frumos acolo, te uitai la filme care erau proiectate, Neamărim miliardari sau alte filme de mare reper din cinematografia românească. Și Eu erau nu știu locuri dacă astea. se mai folosește locul ăsta. Ba da, să știi că da, uite, că văd că sunt proiectoarele puse, e și o scenă cât de cât amenajată, dar te cam împiedici, uite, un pic am sărit așa. Eu una nu cred că am prins vreodată o reprezentație aici, dar ar fi interesant. Da, păi cred că e mai jos, am văzut un panou din ăsta cu Cu ce spectacole evenimentele. sunt. Da, și putem să ne uităm. Dar ne bucurăm să vedem că s-au conservat, pentru că în foarte multe locuri aceste spații de cultură au fost distruse. Da, parcă și în București, vis-a-vis de Teatru Mic, îmi amintesc că era tot așa un teatru de vară și ne-a părut rău. Am zis, mamă, Da. ce frumos ar fi să vedem o piesă de teatru afară. Sau, Cât de frumos! mă rog, un spectacol. Da, ideea a fost una foarte bună, dar pe parcurs s-a pierdut. Mine mă distrează că nu eu plimb câinele, ci câinele mă plimbă pe mine. Lasă că și noi avem nevoie să ne plimbăm. Ia uite, s-a dus, e pe scenă. E artistă. Maia, uite Hai. prima reprezentație a sezonului. Merge pe bârnă. Da, spectacol total. Și un alt lucru de remarcat aici în parc, sunt foarte frecvente spațiile pentru apă, deci cijmelele acelea clasice sunt frecvent de găsit aici și sunt funcționale, ceea ce mă bucură că am putut să dau apă câinelui. Bine, am Și și tu ai pregătit cu băut, apă, dar e mai bună aia de la cijme. Recunoaște că și tu ai băut apă. Da, da, da. Ia să vedem, uitați că a fost deja un eveniment aici pentru Ziua Universală sau Ziua Națională a IEI
Și a avut loc și un spectacol folcloric la Teatrul de Vară. Exact aici, în spate, da. Da. Și uite, cu parada ei, cu muzică populară, dans popular, expoziții, ateliere. Da. Am ajuns acum la lacul principal din parc. E un lac artificial, destul de mare. Aici e și debarcaderul cu niște terase, poți să te plimbi cu lebedele. Știi că Da. noi ne-am plimbat cu barca. Pe vremuri era și o fântână aici în centru, dar nu știu dacă mai funcționează. Cred că sunt chiar acolo, dar nu sunt pornite. Nu știu, poate în doar centru. în weekend, habar n-am. Era frumos că distracția e să iei barca și să te bagi sub fântâna aia și să te stropească. Da, păi văd acolo niște lebede Păi lebedele sunt, da. și niște bărci. Mie îmi place că sunt foarte multe poduri și zone în care există cascade, adică e o apă totuși curgătoare din câte am remarcat. L-am adus pe Alex la castelul fermecat. Mamă, câte dude sunt pe jos, ai văzut? Da, era plin. Aoleu! E sezonul lor acum. Știai că acest castel fermecat a fost conceput inițial pentru a masca o instalație tehnică a parcului? E, na, Da. ce Vezi ce interesant. inventivi au fost românii? Da, foarte inventivi. Și acum văd că e o terasă, de fapt. Da, bine, a avut rol și practic, dar și estetic la momentul ăla. Foarte tare. Iar acum am înțeles că e oarecum abandonat, adică nu Aha. cred că s-a mai investit în mentenanță, dar s-a construit totuși o terasă și arată bine, uite. Da, adică să știi că odată ce ne apropiem, mi se pare o construcție destul de robustă, adică văd că pe sus e cărămidă, deci nu e o butaforie, e chiar făcut solid. Da, da. Foarte Ai putea interesant. filma aici, uite, bine, noi deja filmăm. Da, da. Dar s-ar putea filma un... Cum să nu? Uite, film mai ales cu din unghiul prinți și ăsta, prințese. uite-te de aici, da, din unghiul ăsta, e perfect cadru, uite-te ce Da, frumos uite e. ce frumos e. Și Da. chiar are un stil așa medieval. Uite, Iasmin, dacă mă întreb pe mine, la fel ca și Teatrul de Vară, acestea sunt niște construcții cu foarte mult potențial. Uitându-ne așa pe aici, deși arată ca o terasă și foarte îngrijit, Da. nu pare că e funcțională, poate la fel în timpul weekendului. Da, nu pare că e nimeni la Da. ora asta pe aici, ceea ce e bine, dacă vrei liniște și pace într-un parc să te relaxezi, aici e locul, Da. dar eu apreciam foarte mult construcția, că e foarte solidă și pe multe direcții dezvoltată. Deci chiar o construcție pe care o admir, că s-a păstrat atât de bine și că a fost realizată astfel. Foarte tare. E un loc frumos pentru evenimente aici, uite, poți să-ți Da. faci ziua de naștere, dacă, repet, funcționează. Cred că e cineva care se îngrijește de locul ăsta, Cu dar siguranță e bine, că am nu văzut lăsau pe mesele nimeni. așa aici. Știu, dar Da. nu e nimeni pe aici. Dacă exact. era în Franța sau în Italia, da, era genul de loc în care veneai, îți spunea un aperol șpriț pe aici și plăteai ar fi fost multe bine, zeci pe de bune. euro. O bere la draft, un aperol Păi cum șpriț. să nu, da. Și uite și aici, zona asta, deci foarte frumos e realizată. Adică arhitectural vorbind, chiar e o construcție super reușită. Uite, coloanele astea pe Da. aici, dacă ai ochiul un pic să găsești frumusețea din locul ăsta, cu siguranță că o să te bucuri de el. Suntem acum la podul suspendat, care este unul dintre simbolurile parcului. El a fost construit acum peste 100 de ani, între anii 1901 și 1903, iar la acea perioadă a fost considerat o realizare tehnică deosebită. Existau prea puține poduri suspendate la acea vreme, deci era ceva foarte interesant. Și astăzi e un loc emblematic, cum vă spuneam. Uitați ce priveliște avem. Se vede acolo acea chitară foarte frumoasă. Nu ferii, cred că o să înflorească în curând. Vedem și statuile. E o perspectivă foarte, foarte frumoasă. Și dacă nu vreți să urcați scările, vă oferim acum un sfat de la fața locului. Vedeți că acolo sunt niște trepte, nu foarte multe, dar pe căldura asta poate să fie obositor. Dacă totuși vreți să le evitați, puteți să veniți, să intrați prin spate pe la castelul fermecat și apoi ajungeți direct la acest nivel, fără niciun efort. Cred că aceste cabluri au acolo niște scripeci și aici o cutie unde poți să le tragi, să tensionezi mai tare pentru a ține podul mai drept. E un reglaj pe care probabil poți să-l ajustezi aici. Oricum arată superb și mi se pare că aduce puțin poate cu podul de la Fetești, realizat de Angel Salini. Sau poate nu știu, scrieți-ne și voi în comentarii. Dar oricum, superb realizarea. Sunt mult mai multe lucruri de făcut și de văzut în parc, așa cum am zis, este foarte mare. Am înțeles că aici există și Valea Ciutelor, care e închisă luni, din ce am citit. O să vedeți acolo căprioare, alpaca, la fel de bine. Când eram eu mică, exista și grădină zoologică și am văzut că încă ar mai fi. Nu știu exact ce mai adăpostește, pentru că n-am mai vizitat de mult. Vă puteți plimba cu barca, puteți să vă luați rolele, skate-ul, să mergeți la velodrom. Sunt o mulțime de zone
V-am spus că noi venim destul de des, acum v-am luat așa la o scurtă plimbare. Acum ne grăbim foarte, foarte tare să nu cumva să întârziem la întâlnirea cu vedeta pe care o avem invitat astăzi la noi. Așa că, Fuguța, hai să mergem la locul de întâlnire. Hei, salutare! Salutare, oameni buni și frumoși! Din piața centrală din Craiova. Așa cum știți, nouă ne place să vizităm mereu piețele, să vedem cum trăiesc oamenii în locurile pe care le vizităm, ce găsești de mâncare, care sunt prețurile. Așa că nu se putea să ratăm experiența asta și în Craiova. Unde am devenit ghizi. Ia uite pe cine am Pentru- descoperit aici. Stai. Pentru Cătălin, a.k.a. Backpack Your Life. Este Da, bun tăticul venit. YouTube-ului, trebuie să știți. Eu nu-i cunosc pe ei, nu știu exact cine sunt. Eu am venit în piață să-mi iau niște roșii și am fost oprit de acești indivizi dubioși care nu știu exact ce vor să Hai facă. că nu suntem dubioși. Urmăresc pe Ia uite, ce de fani. Noi suntem în turneu, practic, cu Cătălin. Ajută foarte mult. Da? Fii atent ce plecăciuni face din asta ample așa. Păi sunt pe cameră, mă, ce? E sora mea din America, a venit după 18 ani. Ah, ce tare, bună ziua! Blogăriță, dar eu Da. Stai că se de emoții. 18 ani am mai fost aici și mă bucur Vă să place văd ce așa ceva. Da. Vă place ce ați descoperit aici? După 18 ani în America, îți Da, dai așa seama. nu avem așa ceva și eu am crescut cu așa ceva și mi-a fost dor să vin să văd din nou. Mici ați mâncat? Da, aseară. Aseară, da. Micii Am sunt cei mai experimentat. buni aici. Da. Dar aici cred că au alt gust, nu știu. Roșiile. Așa e. Da. Ne-a părut bine, încă o dată. O zi frumoasă, la La revedere! revedere. La revedere, numai bine. La revedere. Da, deci în turneu cu Cătălin aici la piață. Noi Hai să să trecem, ne vedem. observați. Este o premieră faptul că eu nu am mai fost în viața mea într-o piață în România, în afară de când mă duceam pe la Obor, în București. Deci nu m-am mers deloc și când mi-ați spus ieri piață în România, am zis, băi, ești nebun, mergi la piață în România. Hai să mergem la piață în Hai, Craiova. hai să Hai, intrăm hai aici. să-ți arătăm pe aici. Ce dar freamăt e guste, aici la uite cât de piață, mari uite-te sunt și tu câtă cireșele astea. marfă. Mamă, ce bine arată cireșele Vezi? astea. Sunt din alea negre. Uite-te cât de mari sunt, Da, nu vine da, să da. cred. Și 10 lei kilogramul? Vezi că dacă e 10 cireașă- lei? Deci dacă eu cireașă să o probezi aici, face jumătate de kil. Ah, deci aici. Mai Dar scumpe, mai normal ele până la cât ar trebui să fie? Asta e prețul ok, nu? Normal. Nu știu, uite, la București, nu știu, cred că sunt mai mari. Da, vezi că doamna ne spune că sunt niște roșii mai speciale alea. Vezi că e roze pe ele, mă. Da, roze. Deci dacă Da, e uite, roze, e roșii. ceva mai scump. Roșie normale 6 lei. 6 lei, da, pe kilogram la roșii. Și 5 lei. Deci fii atentă că ai și răcoare aici. Dacă vii în zona asta, s-au făcut investiții din partea primăriei. Salutare, salutare, bună ziua. Roșii de dăbulei. Vezi cât de treabă sunt oamenii? Da. Foarte de treabă, frumos, bună Vin, te ziua. salut. Cătălin e uimit că în Respectoși. București și prin alte părți pe unde a fost, trag de Îl tine. băteau în altă parte, îl luau. Păi nu, dar în alte piețe nu știi că de obicei când mergi undeva prin lume, sunt piețe, vin ăștia, sar pe tine, nu Da. știu. Hai să vedem că nu știu dacă au pe partea asta, că eu știu că Condiții totale aici la piața din Craiova. Hai să întrebăm Hai pe să vedem. cineva. De Ia, unde se săruna. cumpără. Știți cumva, dacă vrem să cumpărăm și noi niște vin, adică nu să cumpărăm, să degustăm, se poate pe aici, prin zonă? Da. La stâng. Ah, e ok, corespondent că noi după eram partea aia. prin Vă spate, mulțumim vă frumos, vă mulțumim. Arată bine usturoiul. Bună ziua, bună ziua. Pepeni de dăbuleni. Da, Mamă, dar ce era? Eram zicea tata. Îmi zicea tata când eram mic cu dăbuleni, nu? da, dăbulenul ce doamnă eu? E regiune? Deci cea mai bună dăbăniță la dăbuleni. De ce? E România. Ia. E pe nisip. Nisipul, pământul pe care E pământul nisipos, da. e nisipos și ne ajută să scoatem din impuretate și nu știu. Am înțeles. Și de-aia el e așa dulce că e nisipos, deci n-are de Cât unde e să tragă kilul? multă Ia, apă. cât e kilul? 50. 5 lei. 5 lei? Eu am înțeles 50, mamă. Mă, ce 50, nu auzi? Nici el nu știe prețurile din Nu mai știu România, nici eu, se doamnă, pare. prețurile. Nici el nu e ancorat în realitate. Mamă, deci știi cum? Mi-aduc aminte, eu nu știu, tu câți ani ai? 44 fac am. Dar tu ai trecut prin faza în care eram mici, când mergeai cu părinții, luai în mașină și băgai în da, mașină, cu punga de frate, rafi. cu punga, exact, le băgai în mașină Și și dai 3-4 bucăți? Da, Mergeai exact. acasă, nici mai vedeai cu ce culoare au mâinile. Da, da, exact. Ia. Adevărăciuni. Adevărat. Adevăraciuni poftim sunt, vin Basarabia. Sunt din Basarabia. Da? Înseamnă că-s vinuri bune, da. Cum să nu fie? Fără emoții. Intrăm eu un pic dimineața, dar ne uităm. Nu e problemă. Încă nu știam dacă s-a deschis. Noi ne-am uitat din piață așa, am Aoleu. zis s-o fi deschis, nu s-o fi deschis. Nu, ce degustăm? Păi nu că degustezi în timp ce filmezi. De gustibus. Asta e. Da. Păi asta e meseria, de fapt. Vreau un alb, Da? sec sau demisec, ceva. Păi mai bine întrebam ce ai mâncat, știi, că în funcție de asta se Păi asezonează. n-am mâncat nimic, am mâncat de seară prăjitura aia, bandici și pangul ăla cu vișine de la tine. n-am mâncat. Sec, avem aligote,
Așa, nu? Deci asta e la S-a cutie. terminat, deci el e bun. Nu mai sunt la Damigeană, sunt la cutie, varianta Pentru ecologică. că, pentru că ți-ai vărsat aici. Și Deci tu de vii aici cu începe vlogul. Da. Din momentul ăsta începe vlogul. Noi am vrut să începem din piață, dar... Na, ce treaba are? Na. Și vă rog, după fiecare degustare luăm un biscuițel, da? Ca la parfumul trebuie să dea cu cafea. Ăsta e vinul lui Ceaușescu. E, da. Vinul Lucea. Păi de ce n-ai zis Păi de-aia mi-a așa? plăcut mie, mă. Exact. Oricum așa nu, Doamne ferește. Nu, mai dictatorial așa. Exact. Să te simți ca acasă. Bun asta, ce că de-aia ți-a făcut de Ceaușescu. Tu nu guști? Un pahar? Păi nu Ghidul? știu pe care să gust. Sau Eu să- gust roze. Dați tot din ăsta de Ceaușescu. Așa. Să trăiască nostalgia. Iar ca să facem Care? treaba. Asta e tot ăla? Ți-a mai Da. dat? Nu știu, nu dau seama. Acum că ce tu- i-ați mai dat? I-ați dat diferit? Iasmin trebuie să-l guste pe ăsta că ea a văzut Revoluția în reluare că la ți-a dat televizor. Sauvignon. E născută în 95, deci ea nu înțelege ideea cu Uite, Ceaușescu. a văzut. Revoluția în reluare la TV. Voi Pe râdeți cumva de TVR. mine pe vlog? Că n-am. Nu, pe vloguri. Da, ești pe audiență Că extinsă. n-am auzit, eu mă gândeam ce vin să beau și am Pe auzit ăsta cu numele. Ceaușescu, ți-am zis ca să te simți. Păi stai un puțin că ți-a dat altul acum. A, deci nu prea. Da, Ia două, ia două. Păi stai să-mi dea și mie. Conservez pe doamna, da? Ia, doamna. Adică suntem Da. și noi Altfel, iubiți sau da. nu suntem? Ce facem? Altfel intră cu o Ce facem? papilă. Un roze Eu vreau roze sec, aveți? sec. Da. Cum Deci sunt? pe precizie, pe precizie. S-a dus direct. Uite, vezi? Ascuțit? Asta e diferența. Femeia hotărâtă. Uite, Ați uite văzut? cum a... Ia, Uite. Dați așa un pic de Eu văd rotire. diferența aici, uite, plastic și pahar. Uite, trebuia să spun și, Asta e aproape că ți-a pus și cola, Nana. Nu mai are importanța pe care o avea odinioară, bărbat. Doamna, dar merge vinul cu cola? Alex! Doamne ferește. Niciodată. Așa se purta pe vremuri. Ce tu n-ai prins? Făcea, mă, cum să nu? Ce nu se făcea? La pahar de plastic. Da, cum să nu? Cum să nu? Asta Că era s-a făcut metoda. mult timp. Cum e bine? Zi sincer, Bun. vedeți că aveți aici un feedback foarte sincer. Chiar Ea nu bun. bea, Noi femeile de Da. obicei Asta. suntem foarte sincere. izbitor de sincer. E lejer așa, asta poate Nu fi bea vin de perfect. obicei, să știți, Trebuie dar puțin, acum face puțin excepție. rece. Doar. Mie asta îmi place mult de tot. Păi Da, chiar ligote. Dar de ce zicea lui Ceaușescu? pentru că e vinul singurul vin pe care bea Ceaușescu. Ceaușescu bea doar vin. Da. Și piață zi, asta e să vezi, am comandat. Bine, Bă, acum deci tu- după ce că Mie mi ne-a l-a distrus, vândut mai pe avea ăla. și figuri, nu bea el orice. Păi da. Asta e un Pinot Grigio, tot sec. Mamă. E mai Doamna, tare dumneavoastră vreți să mă duceți să mă îndepărtați de De domnul Ceaușescu. nostru Ceaușescu. Cum e bine, ia. Deci să- E bun. De Hai, fapt, că am stai că am luat o început gură, am vlogul zis Mamă, că e deci lejer pentru și un după... care nu e obișnuit să bea vin și care nu înțelege, eu nu sunt un fin cunoscător și am fost în E crame bun prin toată lumea. Nu, eu nu dau seama de diferență Dă-te foarte ia, mult. dați-și Ia, mie, vă rog, să lăsați Ia, că mă, ne bea luăm de aici, gură nu aici. nimic. și Și să- care e sunt destul de variantele de robust. împachetare? Le împachetați dumneavoastră la un litru, la Da, ceva? ne punem Poftim. avem Vrei o sticle din cutie astea sau de vrei eu? plastic. Ia Da? uite. Și La punem pet. la peturi. Da, Și da, cât clar, e sticla? clar. Cât e sticla? Un litru, doi. Cât e sticla? Sticla la un litru, cât Ăsta la un e? litru, Ia. da. Să vedem și prețurile de aici, da? Sau diferă? Da, ziceți Păi așa, o diferă medie. de la O medie. preț la preț. Deci Evident, sticla depinde care de vin. e un leu. A, Da? sticla e un Așa. litru. Dar de aici aligoteul Noi nu știm care mai sunt 13, prețurile la 14, vinuri, ne scrieți și nouă în comentarii dacă e bine ce găsim aici. Eu vreau un ăsta. Vreau un ăsta. O secundă, vrei să pleci așa repede? Nu prezint plec. Doamna are o prezentare aici. Păi E- da, e dacă un show, tot nu ne-am pot să Mai făcut- întrerup. gustă, mai... Da, ca trebuie să- artistul. Să facem o paranteză, inginer în chimie alimentară, îmi dau masterată pe falsificarea vinului, adică vorbim. Opa, deci Falsificarea falsificarea vinului. vinului. Deci, Există doamnă, spune- acest da. proces de falsificare a Toate vinului? Nu vinurile din există România. toate vinurile de Da, pe piață sunt falsificate. Ah, Păi cum crezi că am ajuns în Republica asta? Sau de ce crezi că am ajuns în Păi doamnă, dar Republica spuneți și mie, există conceptul ăsta de vin la pastilă? Făcut din pastilă? bravo! Bravo, o întrebare de Bună nota asta. 10. Și îți Aduc spun o carnetul? chestie, să vezi cum atât de simplu se Da? poți să-l detectezi. Da? Te duci acasă, pui într-un pahar Da. și pui un pic de bicarbonat. Și Aha. până dimineața ăla se transformă în apă. E din apă și pastile. Nu știu, Vai. Da? serios? Până ăsta de când schimbă Hai foarte de puțin, capă. că trebuie Deci să aibă o bicarbonat. micare. Bicarbonat, da. Îți la- schimbă foarte puțin culoarea, naturalul. Aha, și de la lată doreai ca poate o zi mai tare, mă? Sau? Da. Babanul, care e? Și aici. Și... Da, da. O secundă, ați spus, deci v-ați dus în Republica ca să luați vin de ce? Că pe aici se... Da, eu n-am găsit vin bun în România. Și de ce? Soțul meu e băutor de vinuri roșii. Aha, ok. Până acum, Nu vin la treaba E soțul deci care ia a la fel să îndreptat? facem o paranteză. Bunicul și străbunicul meu a fost șeful cramei la Segarci. Odată cu moartea bunicului meu s-a dus cu rețeta de coniacul de Segarci. Și acolo aveam vie, Ok. da? Făceam noi și acolo se tratează, la grâu.
Deci strugurii românești se tratează la greu. Viile se tratează. Viile, da. Viile. Sunt bătrâni, nu mai au avut cine să o muncească și atunci au început. Am mai cumpărat noi de piși picolo, să facem noi, na. Și a început să ia dicolo, probleme. Diarie, stomac, Aoleu, probleme deci am luat urâte. e mai rău Deci la urâte. prospectul la Da. medicamente. Și de acolo... Și atunci am avut oportunitatea m-am întâlnit pe cineva și ne-a băgat în cramele din Republica Moldova. Și am ales două crame care să nu fie comercializate prin supermarketuri, că Am nu înțeles. stau să mă bat cu Ah, supermarketurile. Deci o întreagă Deci mafie și aici, vinurile pe- astea nu le găsiți în Ah, supermarketuri. nu le găsim, da. Păi așa. Și nu le găsiți în România. Am nimerit bine. În Brăila. În Brăila. Te-am ok. adus Da, bine, mă, deci am vezi? nimerit. Vezi ce Vezi, știe ghid ghidul, adevărat. ghidul. Da, ghidul Aha, deci Craiova vinuri știe unde decente să găsești în România e mai greu pe mine asta. Dacă te duci, deci tot ce există vinuri bune, sunt și la noi că sunt cramele bune. Corect. Dar merg în afară. Așa. Nu s-a Se filmat. amestecă după aia. Păi nu, de Așa, ea așa le-au se începe corigere la acolo. Craiova, așa se începe de Nu mai dimineață. pot. Nu, Zice că am mulțumesc, venit nu. să mâncare, sale, Nu, instant la la dietă. vin, mi-am băgat o liniște. Da. Suntem la dietă. Fii atent, asta Ziua bună este de un dimineață roze, se cunoaște. Da. Frumos. E un roze, Trecuți de la sec la demi-dulce, dulce, mă. lasă, Aoleu, da. e dulce? E un pic, nu E un dulce pic, ca un tine. pic, demi-dulce. Da, e ce trebuie. ia. Hai, În asta, casă lasă. Nu prea beau Nicio- dulce, da, nicio deci e presiune, doar stai sec, liniște. doar sec. Da, dar nu. Două Așa camere să spre vezi tine, aroma. trei oameni ne uităm la tine, nicio presiune. Miroase bine, nu zic. La și mirosit, Bă, l-a lasă, pus nu pe te înveți, papilă. că ești la muncă tu. Nu. Da, nu e prea dulce. E Nu puțin, e. dar după ăla... Ei nu folosesc zahăr în vinificație, da? Păi Nu da, se- asta e ideea. Deci dulceața nu e cu adaos de zahăr. Ce-ți rămâne în gură după ce l-ai băut? Aoleu. Gust de? Hai. Hai, Aoleu. ia zi, gust de el. Căpșună trandafir. Căpșună trandafir. Hai că Nu, ți s-a acum pe bune, nu simți? Nu, pentru că celălalt a trebuit să iau covrigeri din asta. Ia un covrigel. Bulele, vezi? Da, uite. Știa ce Deci ușesc la ce știa. pastiluțe nu o să vezi. A, vă referiți la, bunișoarele, da. ca la coniac, nu? Dar Cum uite, se pare spune? așa uleios. Da, Vezi? asta e ideea, Ce da. Știa uleios. ce Aurescu ce știa. Ce Păi da. random e asta. Gata, ai decis? Apa asta, hai să spun povestea la apa asta. Apa asta are foarte mult Apa care vieții. Ai și un cabernet. Da, bun. care regenerează celula Da, creierului. tot. Așa avea nevoie de așa. De ce, Deci de asta ce e cu apa? pentru cei... Apa are carbonat de litiu, Da. asta e din România. Carbonatul de litiu e cel care regenerează celula Asta e creierului. Celula creierului. Da. Aha. Adică e pentru cei care... Eu mi-am rezolvat, spun la toată lumea, depresia. Asta nu fi, bă, o fi apă de aia de acolo din baraj de la Vidraru. Aia de usecat-o? Aia, au băgat-o. Uitați, uitați De-aia au golit. Și asta e românească, românească. Românească, crească. Și ce preț are? E scumpă? E 5 litri, 35 de lei. Și pentru de asta, tratamentul uite, de și depresie apa merită. dragostei și a tinereții. Și chiar Merită așa e. încercat, Doamna, o eu zic. secundă, hai să fim serioși. Ia dragoste ori a tinereții? Păi și. Păi dacă, și. dacă Deci, te A îndrăgostești, tinereții să rămâi întinerești. Tânăr, Tânăr? scuzați-mă, și a dragostei devenind tânăr. Deci și îndrăgostești. E ori, Sau- vezi, nu m-am prins eu. Sau invers, dragostea te face tânăr, te face Da, Exact. da, îți dă nu m-am nebunie. prins. De ce? Că uite aici zice, îți reface celula. Dacă beam apă, m-aș fi prins de gluma asta, înțelegi? Asta ar fi trebuit. Era celula refăcută. Dumneavoastră sunteți de aici, din Craiova? Da. Da, eu nu înțeleg o Vezi chestie. ce oameni ai Eu, și în Craiova. oamenii, nu, am o întrebare. Bă, lumea în Craiova, eu nu prea văd accent. Oamenii n-au accent în Craiova? Pe accent de ce? Bă, nu știu, mă refer când vorbesc, mi se pare că se vorbește aici față de alte zone ale României, nu se aude accent. sau ceva. Perfectul simplu, Ați trăit aici fusei. toată viața? Dar noi nu avem Unde ai văzut? Ai accent. văzut că folosesc ei perfectul simplu Păi sau da. ea? Da, eu folosesc. Unde îl Dacă sunt folosești? aici, Păi, când sunt aici, mi se activează. Deci se activează Da. perfect. Dar în rest nu avem nu simt. accent. În rest nu Luai avem un accent. În afară de vin asta, și luai- fusei la luai piață. fusei. Da, dar nu am auzit Aoleu, perfectul zic. simplu vorbit, aproape Aoleu. foarte Depinde, puțin. da, depinde. Nu, eu am auzit la craiovean Ah, accent, stai, miroase perfectul mai simplu, aromatic. știi, când vorbim Da, atunci e când mai vor să zică că sunt de aici, da, înțelegi? da, da, Dar și da, în da. general nu prea auzi chestia asta. Bă, dacă te Suntem oameni normali. Suntem oameni normali. Auzi ce disclaimer la ea, auzi? Suntem oameni normali. Bă, dar tu vezi că, băi, tu ai băut cam mult. Ghidul ia. Te rog eu, dar nu mă mai face de râs în videoclipurile tale. Dar nu, auzi, nu, vorbeam de alcool. Da. Păi, da, Nu mai e filma. al cincilea Don't pe drink care and l-am vlog. Nu e adevărat, doar am gustat, mi le-a vărsat. N-ai filmat când mi le-a vărsat. Da, da. Pe așa, la că l-a degustare spus. așa se face. Pui vinul în gură, porți, nu, doamnă? Da, da. Da, porți prin gură și pe aia o găletușă unde Da, pui. da, da, da. Găletușa Asta- acolo în spate. Asta cum e? Prea aromat. Da, adică la final, ia miroase, vezi? Nu, mi-mi place așa. Vinul georgian. Vinul georgian. Mamă, cu vinul georgian, hai Cătălina, e de rândul tău, că Hai, dacă da, tot despre ghidul ajunge Da, în vezi cum snește mi-a pe unde. interesat. E un demisec, dar despre sec. Mamă, ce mișto miroase asta. A, georgianul, ia. Ia mă să miro... Bine, Bine, hai, bine, miros după bine. aia. Că iar nu mai simți nimică. Și ia dacă e olteancă să guste și să spună cu ce seamănă. Păi e olteancă de aici, vă apropie. spune. Aoleu, nu s-a...
Ăsta este Zaiberul, Zaiberul, da, ce e da. Zaiberul? Zaiberul, nu știi ce e Zaiberul? Nu. Se face toamna. Vinul oltenesc. Da, e vinul oltenesc. Așa îi zice? Da. Zaiber, Zaiber. Zaiber de niște băilești de al Neamărin. Nu știi Da. filmul cu Neamărin, Neamărin? milionar. Ăla e un soi Știi că mie autohton. de-abia acum mi-a picat... Da, mă, stai, mă. Da, am Zapelea. Da, mă, eu cunosc multe chestii, Da. foarte puține lucruri despre România și acum mi-a picat fisa. Da. Lacrima lui Ovidiu nu le dăduși. Da, uite. Eu am zis să zic băi, ceva nu- atât de... Lacrima lui Ovidiu. Știți că Lacrima lui Ovidiu era singurul vin pe care puteam să-l beau acum 20 de ani. Și sânge de taur, zici și de aia. Nu, te Era rog, nu dulce, zice da, de dar sânge nu de e- taur, nu e te rog. combinat. Gustă Sânge de tu, taur hai. și aia. Și sânge de taur, aia da. era- Da, Te unge așa și e foarte aspru și îți rămâne cumva. Doamnă, gândiți-vă că am fost la toate cramele de prin Argentina, din Chile, am stat pe acolo, mă duceam, am fost la toate degustările posibile, n-am înțeles niciodată, adică n-am putut să-mi dau seama. Care treabă? Nu, trebuie să ai un talent pentru chestia asta și Da. trebuie să te dedici, să poți să simți diferența, să înțelegi cum se combine Da. cu mâncare, cu asta, mie îmi dă vinul, mănânc orice. Cine zicea că viața e prea scurtă ca să bei vin prost? Sau cine zicea? Era un citat din Da, e un trecut. citat, nu știi ce. Alex, băiatul ăla de la Un an cu ghiozdan. cu ghiozdan, exact. Dar Nu, poți nu, să n-ați zici auzit tu, de nu asta, mai că spune viața e că prea scurtă să bei vin prost? Eu așa am auzit citatul ăsta. Nu, eu am altă lozincă. În primul rând, Ia. e ceea ce mănânci. Aha, Adică deci, mănânci bun, ești Da. ok. Clar. Poftiți, vă rog, Și uite, să suntem ținem prea aici. săraci să mâncăm, să bem lucruri proaste. Bună. Exact. Da? Da. Exact, exact, dacă tot dai un ban, Uite cine vine. Da, imediat. Nici o problemă. dacă dai un ban, să-l dai pe Adică ceva să ca se duce. lumea. te uiți să iei lucruri ieftine, Da, pe urmă ajungi la așa e, da. medic, Vine pe partea aia. spital, Da. și nu mai faci calculul cât dai pe alea, știi? Da, păi și vinul la fel. Și decât să mănânci mult și prost, da? Mai bine puțin și bun. Și bun. Cum a zis doamnă, viața e prea scurtă să... Nu, suntem prea săraci să mâncăm și să bem lucruri proaste. Exact. Vă simt o secundă mai deștept acum, așa asta Da, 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 exact. Vă mulțumim. Chiar ne-a fost de mare folos. Chiar apreciem. Mulțumim. Mulțumim. Și vă mai așteptăm să fiți veniți în sănătoși. Craiova. La revedere. Mai bine. La revedere. La revedere. Să trăiți. Să trăiți. Deci zici că chestia asta e... Cine vede zice că bă, a fost... Regizată, da. Deci că au fost actori plătiți. Deci frate, să cunoști așa oameni mișto care să vină să-ți povestească și la sfârșit nici nu au lăsat să plătim vinurile astea. Da, asta trebuie să știți în spatele camerei. Nu ne-au luat bani. Ne-au povestit. Ne-au omenit. Bă, exact. Ne-au omenit. Deci Exact. când vii la Craiova te omenesc. Da. Bă, Da? dar Da? chiar e adevărat, adică e... Da. Eu știu de ce cred că se și întâmplă chestia asta, dacă vii și cu energie bună și... Exact. Și Oamenii curios și da. să vrei să asculți oamenii, Da, dar să știi? știi că sunt mai de... Uite, spun ce am zis și în vlogul anterior. Sunt mult mai de treabă oamenii pe măsură ce ești din București față de București. Fiind comparăm, bucureștean, mă asta doare e să zic realitatea, asta. da. Pe mine mă Așa doare e, să zic așa chestia e. asta, dar asta e părerea mea. Ce am Noi văzut spunem eu. ceea ce observăm. Exact, corect. Și dumneavoastră cum vă numiți, doamnă? Aida. Aida, la doamna Aida aici la bicicletă. Super tare. Mulțumim din suflet. Mulțumim, numai bine, numai bine. Uite, aici știai de asta, e bine? Nu. Hala de carne. Da, da, da. Uite ce bine arată. Ați fost Autentic. într-o grămadă de locuri, ai văzut toate piețe care... Asta este o chestie specifică, Da. arhitectura asta pe care o vezi aici, cred că orice piață din România are o hală din asta. Exact. E hala de carne, dar vezi că sunt frumos amenajate, adică sunt izolate, nu sunt muște, nu sunt chestii strimoase. Nu e lume, nu... Da, e lejer, dar într-adevăr, e autentic. Săruna, doamnă, nu vă supărați, găsim și noi să cumpărăm aici un cuțit. Cuțite. Un cuțit. Mai în față. Deci mergem uite, așa au pe cuțite. zona asta, da? Vă mulțumim, vă mulțumim. Uite aici. Ia, uite aici, la colegul de mai în față, Astea sunt uite, cuțite de buzunar. cuțite pe alese. Să trăiți, bună ziua. Bună ziua. Deci uite, cuțit. Problema, știi care e cuțitele bozi? Nu ai cum să le iei pe avion, nu ai cum să iei așa Păi ceva. da, Să iei cu dar tine, poți să-l să-ți iei ai, dacă stai vrei un chestii. electroșoc. Nici ăla n-ai voie pe el. Unde Și mai e? electroșoc. Unde? Uite aici, asta e electroșoc, nu? Da, lumea le ia pentru câini, pentru ăștia. Pentru câini? Pentru pește, cuțitele. Sunt pentru pește. Deci nu sunt în scopuri, am înțeles, crezut că de sunt de autoapărare. apărare. Nu mai e. Nu, De apărare și omul trebuie sabie, ceva mai mare. pușcoace, altceva. Nu, dar uite, asta eu n-am văzut Ia. în viața mea electroșoc, de exemplu. Da, deci ăsta este electroșoc Tiger de 2, vrei să-l testăm pe tine, să vedem cum merge? Să... Vrei să faci un breakdance? Da. Uite mă, ghidul, frate, ce înseamnă ghidul, da. Păi Îi e face inclus cadou, amintire. în costul În costul turului ce am turului. plătit, Da. dacă În veniți în costul Craiova, apelați la ei. ai inclus și un briceag, Știi de ce îmi place asta? că se strânge. Că Da. se strânge așa și e super drăguț. Uite, suvenir de E Craiova. cute. Da. Bine, îți dai seama că... Mulțumim frumos, o zi Să bună. trăiți, vă mulțumim. Bine, îți dai seama că pe ăsta la primul zbor și la prima chestie... Ți l-a n-ai- confiscat, dar n-ai niciun regret. Știi cum e. Își face treaba. Most likely, nu trebuie să aibă regret. 6 poliția, 6. Frumos. 6. Să trăiți, să trăiți.
Hai mă, Andrei, hai să ții un mic. Mamă, singura țară din lumea, dacă e București. Da. Ia auzi aici muzică, știi acest schlager? Cum să nu? Ia, vino să asculti versurile mai bine, că s-ar putea să-ți placă. Păi da, sigur o știe. Așa nu știu, mă. Uite, oamenii se ajută. Mulțumim. Mulțumim. N-ai voie să vin Craiova să rămână, să nu mănânci mici de la Craiova. Ia uitați-vă un pic ce e aici. Spectacol. Deci oamenii ăștia vor să mă sparg că nu mănânc. L-am adus pe Cătălina, nu are voie să. Salut. Mă și de pe YouTube. Uite. Hai, e bine. Mamă, care nu voiam să mănânc, m-a chemat voi. Cătălina nu vrea să mănânce mici, le-au să mănânce. Deci nu, o să mănânc Ia, un mic. un mic. Pentru Un că e mic, mare. dar vezi că e un mic mare, ia uite. E keto, am voie. Da. Da, deci un mic Atâta mare, mi-au. Mai prins o perioadă în care nu mănânc aproape deloc și asta e nașpa. un mic mare la băiatul, la noi bine câți mici să fie? Păi nu, ia 3 mici, că eu 3 mănânc unul. mici, lejer și postițe, uitați-vă un pic. Mamă, cum E nebunie total, arată super bine. Nu, dă-mi așa, eu mănânc așa, deci nu știu ce Da, ați. Voi un vreau mic. așa, doar un mic Da. și un cârnatal de la subțire vreau. Ăla e cârnatul oltenesc? E cu boabă de muștar de la Rapid Star. Da, deci ăștia sunt cârnați oltenești. Sunt cei mai buni de piața aia. Da, da. Deci părerea lui care va fi și a noastră, vrem de vreo. Și noi luăm 3 mici. Rămâne să vedem acum. Da, rămâne să vedem, îți dăm un feedback 3 onest. mici. Noi. Da, 3 mici la noi. Deci avem în total 4 mici, nu? 4 Ai mici în unul tu. total, Deci și 4 un mici cârnăcior și din ăla și o cârnăciorul. lipie din asta, că îmi Nu, place nu, lipie. că mie nu. Nu. Partea mea masă asta. Nu, el nu mănâncă. Dar el nu mănâncă pâine. Uite, domnul Marian, deci ai fani aici, Cătălin, deci De pe trebuia să vin, TikTok. da, De pe TikTok. trebuia să vin Craiova pentru că aici e fan clubul, să știi, fan clubul e la Craiova. Deci Cel mai ăsta- mare. Te-ai dus tu la Cluj, Unde? te-ai dus pe acolo. Păi aici trebuia să vii. Nu, îmi place, deci îmi place atât de Păi mult da. aici, atât de... Ia să te aud aici fani. Îmi place mult în Craiova, foarte mult. Recomanzi? Da, clar, fără discuție. Nu, fără discuție, dar eu vreau să spun, vă zic clar pentru ce recomand ca să înțeleagă lumea. Oricum este mult mai ieftin decât în alte locuri, totul. Clar. Bă, totul e mult mai ieftin, deci mă uit, de mine se mai ia lumea din când în când, că eu spun niște chestii, mi se pare în București ceva ieftin și urlă lumea la mine, bă, du-te în alte părți ale țării să vezi. Totul este mult mai ieftin. La piscină unde mă duc, e 40 de lei intrarea, în București 80 de lei. Almost same quality, da? Mâncarea mi se pare mai ieftină, vii și mănânci aici la piață, produsele mi se pare că sunt mai ieftine. Îmi place mult, adică dacă n-aș fi pe fuga asta pe care sunt eu de când m-am născut până acum, i-aș putea să stau aici o lună de zile lejer, știi? Da. Totul e alt avantaj, totul este within walking distance. Dacă vrei, poți să mergi. Nu știu cum e pentru oamenii care locuiesc aici, cum e cu parcatul. Bine, și hai să întrebăm. Cum e cu parcatul în Craiova? Mai Să ne făcuți, zică. mai făcuți. Da. Să ne zică lumea, asta e curios, să ne scrie cum e cu parcatul. Da. Că mie, eu ce Nu, mă să întreb, știi, parcarea e foarte ieftină. Adică, bine, de exemplu, noi ieri fix în centru, ne-a costat 2 lei și ceva pe oră, în condiții în care după ora 6 e gratuit oricum. Deci după ora 6, exact când ies oamenii de la muncă și vor să meargă în centru, atunci e gratis. e gratis atunci. Compară 2 lei pe oră cu 10 lei în București, în centru. În centru. Da. Plus că în București plătești, în Craiova, din câte știu, nu plătești în weekend parcarea. În București plătești și în weekend parcarea, adică ai avantaje să ieși în oraș, te stimulează să ai viață socială. Bă, mie îmi place. Deci eu nu știam la ce să mă aștept. Unul la mână, aeroportul ăsta nou, care arată super, terminalul nou, bă, arată foarte bine, e foarte curat. Și, nu știu, oamenii mi se par de treabă, așa. Repet, eu tot timpul am văzut că în afara Bucureștiului lumea e mai altfel, e ceva mai, poate mai sfioasă câteodată. În approach sunt oamenii ceva mai eleganți. Asta este strict experiența pe care am avut-o eu și îmi place, sunt foarte sincer, as always, îmi place mult de tot. Vă mulțumim, doamnă. Spuneți-ne și nouă că suntem curioși. Cât costă un mic? 6 lei? 5. 5 lei? 6 lei sunt aia de oaie. De asta e porția ta. 5 lei. Da. 5 lei mic. Bine, nu știu să compar acum cât mai e în București. La Păi- Cocoșatul, bine, acolo sigur e scump. Dar stai puțin, eu vreau să te întreb, în București sunt mici și atât de mari? Că eu n-am n-am mai mai văzut mâncat. nici Asta așa e, mari, da. știați cât cârnații. Bă, eu n-am mai mâncat nici de foarte mulți ani, nu știu să zic acum, mă mai duceam Mariciu, când Mariciu la la video, te iubesc? Da. Mă mai ducea la Cocoșatul, la nu știu unde, la astea, dar nu mai țin minte, nu știu. Păi putem să aflăm din comentarii, poate ne scriu și nouă Da, să oamenii ne cam zică cât lumea. costă un mic acum Ne-am la mai mâncat Cocoșatul mici. sau prin zonele celebre ale Bucureștiului, că noi acum Și aici dacă suntem. sunt așa mari. Și dacă sunt așa mari. Aici Ia, hai cei să mai punem. mari mici. Ia, punem așa palma.
Sunt cât palma mea, evident. Deci asta, boss, așa bine. ceva n-am cum să... Deci tratament matinal, N-am cum să-mi bag, că eu sunt cu keto. Deci eu sunt cu keto și n-am cum să dea și Cătălin, da, nu vin numai decât mănâncă de la deloc sec. chestii făinoase, mănâncă doar proteină. Nu, mă. Deci ca să știe Da, oamenii. care e secretul? Nu, în 2 luni de zile, Da. singura oară când am mâncat carbohidrați și când am mâncat făină și chestia a fost prăjitura pe care mi-ați adus-o voi ieri. Aoleu, deci Eu tot nu vina am- noastră și Eu acum nu i-am am mai pus- pus și pâine. Eu n-am Da. pus gura pe carbs. Uite, deci vezi, asta înseamnă unul ambițios, da? Deci n-a pus gura pe, era să pe carne. Da, asta n-am auzit. Despre asta nu mă pronunț. Ne permitem și noi să gluim aici, sperăm că prindeți poantele noastre și tot subtextul. Hai să mâncăm. E cu durere de cap. Era să zic ea și cu pâine. Scuze. E foarte greu să găsești mâncare ca în România. Da? Da. Ați fost și voi prin lumea asta. Am Vezi, fost băi, prin lumea, sunt da. mâncăruri bune, nu zic Da, nu prin lume. Da. Dar nu e, frate, cum Așa e e, în am România. găsit mici în Thailanda. Dar erau făcuți din ceva Din foarte... porc și erau din grași, porc nu foarte găsești. stinos, era un dezastru. Și noi Dar avem nici brânză din România, bună, da. avem Brânză, lactate frate, bune. Brânză, ia Asta- zi-mi unde ai mâncat o brânză în afara României? Nicăieri nu găsești. În Asia nu Ce mă, unde nu găsești, nu au asenticii deloc. Doar în Costa Rica am mai găsit brânză. Surprinzător, în tot, adică... La Latinos, da, dar nu găsești. Oricum, ca să-ți dai seama ce înseamnă lack of cheese products în Asia, în Da Nang e un tip, un rus, care vrea să deschidă un magazin Eu. și a urlat toți pe niște forumuri, bă, deschide unul cu lactate și cu brânză. Păi aia e, da. Cu aia rupi. Asta vreau, mă, să fac acolo, că ați văzut și voi cum e Vietnam, e plin de ruși acum, de est-europeni. Cum e? 10 din 10, mă. Să știi că nu e prima dată când venim aici. Nu e prima dată? Deci m-a adus în tură, e ghidaj. Păi nu te-am adus la punctul ochit. Deci, știi cum e, Cătălin, micul ăsta? Ai auzit de vorba aia de zmine să dai cu căciula după câini? N-ai auzit pe asta. Nu știu. Din Bercenia, s-a răzit la tineretul. Din Bercene. E granița de... E după graniță. După granița mică. Zi, bine, cum e? E bun. Nu? Da. Ia Deci și cu vorba pâine. asta cu să dai cu căciula după câini, imaginați-vă așa, dacă e o vorbă foarte vizuală, deci mănânci ceva, îți place atât de mult, încât iei căciula de pe cap și dai cu ea după câini, care lată după tine, că mănânci mici. Ce sunt astea? Aripioare de porc sulit. Aripioare de porc? Da. Sous-vide. sous vide, adică sunt făcute Făcute ca la, lent, așa. la Masterchef. Sunt de Masterchef, nu sunt așa... Asta eu nu știam că porcul are aripi. Tratament special aici. Vă spun sincer, noi de când am ieșit să filmăm cu Cătălin această experiență, suntem tratați regește. N-am scos niciun ban din buzunar, bine, cu excepția cuțitului. Cuțitul, că cuțitul nu se dă ușor. Da. Cuțitul se dă pe bani. Dar altfel, oamenii ne tratează aici, eu nu știu, poate mai mergem și să filmăm în alte orașe ale țării, să vedem comparația. Vreau să spun și eu ceva. Pe noi în locul ăsta Da? mi-a adus bunicul meu, Da, cu bunicul Iasmine Cu- venim aici. E plăcerea lui vinovat. partenera lui. Da. Da. Și așa știm de locul ăsta și am mai încercat în alt loc aici în piață și nu a fost atât de bun ca aici. Ne-am luat mare țeapă, am zis că era coadă acolo și aici nu era așa mare coadă. Nu, aici e cel mai bun. Deci fii atentă că am mai observat ceva în spatele tău, o doamnă care avea nevoie de ajutor. Și oamenii cu care te-ai săutat mai devreme i-au dat un carton de mâncare. Da, i-au dat un carton de mâncare în mod total necondiționat. Uite, a apărut așa discuția, eu mă uit și împrejurul nostru, știi? Și doamna are un anunț acolo și s-a întâmplat ajutor. Da? Ajunge de pere, zice, da. E înapoi acum. Eu sunt cu suflet bun, cu inimă. Doamne, să nu-i beți. Deci la băiatul ăsta să nu-i beți. Ai făcut o faptă bună, eu te-am impresionat, ai zis că facem o treabă și... Nu la Nu mai bere. da băut. Are 3 calme de bere acolo. Randomness at its finest, some more, dacă it doesn't get more random than this. Despre asta e vorba, vezi, vrei să faci o faptă. Da, și tu nu ți-a stricat surpriza. Putea să...
Dar el de ce i-a dat înainte? Nu i-a dat mâncare. I-a dat mâncare direct ca să știe o treabă. Fai de Deci banii nu sunt buni. Deci dacă vrei să ajungi pe ce... Nu, domnul, deci dacă... Cum vă numiți? Nu vă spune, să trăiți. Cum vă numiți? Marian, domnul Marian. Bine a dus pe cineva cu mâncare decât cu bani. Deci dacă... Cum... Ca așa îți dai seama dacă apreciază, că dacă zice nu că eu vreau Deci dacă bani, dai înseamnă că banii, vrea pentru țigări bagă la sau... alcool. Asta e. Mai dă lumea de milă de astea. Păi de mine am dat și eu, da. Da, investiție minimă, da. Păi da, de milă că ți-am zis eu l-am combinat cu Cătălin. Zic, dă cu bani. Îi place viața? Hai că ați dat-o un filea complet. Tot dosarul e complet. Și acum toată lumea așteaptă să, i-a zis-o Cătălin, așteaptă să vezi cu ce iese acum cu banii ăia și ia beri, o să vezi 3 O beri. căutăm în plasă, că nisă. Asta, bă, intră la supermarket, bă. Ia stai, mă, cum o Ia așteaptă și... Doamne, dați-mi bani. Doamne, ce-ați cumpărat? Vreau să vă văd coșul de cumpărături. Să văd, ia să-mi verific. Coșul minim de cumpărături. Vai, de Craiova mine, e nu altul mai decât pot. la București. Am murit de râs. Se ocupă aici de 5 ani și înainte ai făcut ce? Am avut sală de kickbox în personal training. Și am fost campion național la kickbox. Ai fost campion național? Da. Da, am ieșit la Timișoara la campionatul național de acolo. Așa. Am fost la centura României la Deva. Am luat locul 2. Dar câți ani ai tu? Pari foarte fel. 23 de ani. Și acum te ocupi aici de locația asta. Da, știu că acum nu pare, dar sunt tătic și de când a apărut fata... Mulțumesc. Mamă, și tătic, și atâtea campion, atâtea realizări. Și business. Și mă gândesc ce am făcut fate până la 40 de ani. Nimic, pierdut timp. A pierdut timp. Așa a fost să fie. Cum se numește aici la voi? La Vericu. La Vericu. Mamă, ți-am zis că aici cu bere. Cu bere. Vericu. Am plecat de la ideea că am fost asociat cu vărul meu și am zis, mă, cum să punem numele aici? La Vericu. După care el a renunțat aici și a deschis în altă parte, tot aici în Craiova, dar și am rămas și aici. Noi să știi că suntem clienți fideli, venind de obicei. Și română, mulțumesc frumos. Și română, mulțumesc frumos. De aia l-am și adus pe Cătălin aici. Apreciez, mulțumesc frumos. Vezi că doamna îți dă modelul ăla care nu iese degețelul, nu iese cartoful. Da, suntem aici. Deci, Cătălin, astea sunt din alea care rezistă la kilometri mulți și nu iese cartoful. Auzi, Cătălin nu mai are bani că i-a dat doamna Elea. Cât sunt șosetele? Cât sunt, doamnă? Nu vă filmez, ia. Eu folosesc doar, nu, eu iau doar alea mai scurte. Deci doamna și-a luat bere din ajutorul Cătălin. Cătălin i-a dat banii și-a luat bere doamna și acum muzică. Vezi că e muzică din aia cu USB. E tehnologie. Da. Băi, oamenii au văzut poate și-au luat bere, Da. Bă, vrei să spun ceva? Și-au luat bere în fața mea aici, s-au dat complet. Păi dau 10 lei. Uite, că... Ia de aici. Păi da, femeia e onestă, frate. Femeia e onestă și-a luat o bere și-a pus muzica, se simte bine. Da. Face probleme grave, se tăvălește pe jos dacă îi zici să plece sau ceva, sau nu pleca. Voi o cunoaște, eu nu o cunosc, mi s-a Da, părut. spune ceva pe jos, să nu se murdărească. Eu n-am mai pățit în viața mea, eu n-am mai pățit E în viața clar mea să dau bani cuiva și să se ducă să ia de băut în fața mea. Adică da, asta e a fost- sfidarea. Și dați zilnic, că își cere de aici, dacă ești aici și mănânci și dai bani și ia mâncare și ia de aici. Da, cred că are și o problemă. Chiar putea să-și comande chiar aici Doamna bere. are un pic Putea de să-și problemă, ia nu râdem, la Doamne draft ferește. de aia. Da, dar chiar putea să-și ia berea de aici. Mai Deci a fost cu bun simț, s-a dus. Hai să mă las mă. Da, și-a luat de la... Și-a luat-o, da. A știut un pic de economie. Da. Bă, nu și-a putut joc de bani. Exact. Aici sunt banii Ia uite cum o bea, uite o bea acum. Uite, bai lejer, doamna se simte bine. Atmosfera de aici din piață este contagioasă. Deci dacă ajungeți în Craiova și veți să vedeți cum se trăiește aici, mai ales cum sunt oamenii din Craiova, Viața nu? simplă. Viața simplă. Ăsta e locul. Este o grămadă de grătare la care poți să vii să mănânci. Noi ne-am oprit acolo pentru că știam că are recomandări bune. Uite, oferte, haine, legume. E marfă, veniți la piață, că merită. Exact, e un fel de piața Obor, dar mai pe veche, așa cum era odată, că la noi s-au modernizat toate, acolo în sectorul 4. Nu mai e prea șmecher acum. Deci că ești la mall acum. Da, exact. La mall. Unde mai vezi tu așa un manechin în fundul gol la piață? Să tragă așa privirea în timp ce mergi, că e manevra asta, e strategie de marketing, ca să te facă să te uiți. Salutare Cătălin, sperăm că ți-a plăcut la Craiova. Mulțumesc mult că m-ați... Cum îi zice, mă? Cum îi zice? Că m-ați inițiat, da. Sunt fericit, am aici cuțitul, deci sunt safe, până data viitoare sunt safe. Hai, ne vedem, bun, pa, bye, pa, bye. ai grijă, să fi călcat acum mașina.